dragii mei, eu sunt SkyDriver și la videoul anterior am strâns 23 de vizualizări, așa că o să mai facem un tutorial cum să îți faci propriul intro. Da. Avem aici programul și avem intro-ul, da? Intro-ul ăsta o să vă las un link de unde să-l descărcați și Movie Market, dacă o să pot să vă las un link. Și acesta este intro-ul, l-ați mai văzut la mulți YouTuber, hai să-l deschidem. Da, e un intro ok și noi o să le edităm cu programul acesta. O să trecem fișierul videoclipul aici și aici o să vă apară să fie încărcat videoul. Dacă o să fie mai mare o să vedeți se încarcă mult. Stați un pic să scot firele astea de aici, să încărcat firele de la mouse, de la microfon. Gata. Acesta este videoul și noi trebuie să-l edităm. Da? Uitați de aici. Apăsăm pe legendă și introducem titlul aici. Da? Sky Driver. Wow, cum se mișcă tastatura. Și Striker. Da. Îl punem aici. Așa. Bă, băiatele meu. Mai un pic. Nu-i bine. Nu e bine, bă, băiatele, bă. Nu-i bine. Da. O să facem la 10. Ba nu. La 18, să văd și eu ceva. Da. Și o să scriem aici încă o dată driver. Ăsta o să-l ștergem. Chestia asta o să ștergem. Și aici o să fie. Aoleu. Bă. Eu apăsam pe caps lock. Așa. Și Striker, frate, da, Striker Ken, o să șterg Striker de aici. Da, ok. Și acum o să facem mai mică și o mărim la 22. Aoleu, aoleu. Ok. Hai. Sau hai la 24 și o punem un pic mai sus. Da? Ok. O să vi se pară, wow, ce ai făcut și tu, mare lucru. Dar acum o să-i dăm pe impact. Unde este impact? Acestea sunt doar niște fonturi, da? Cum vedeți, am dat pe impact. Și acum așa. Și uitați culoare. Dar noi o să alegem culoarea albastru închis, cel puțin mie îmi place culoarea asta albastru închis foarte mult. Aoleu, Doamne. Așa. Dacă pot să o poziționez și mai sus, mai sus. Cam așa. Gata. Bun. Și acum, da,
cum vedeți, am făcut intro-ul, da? Stai, de ce nu se rotește? E, cum ar trebui să se rotească. Vedem? Frumos, nu-i așa? Și o să-i dăm salvare film, desktop, filmul meu și aici o să trebuia să schimbăm asta pe Windows. Sper că e bine. Și asta-i. Hai mă. Gata. Puteți reda fișierul video acum sau deschideți folderul în care se află, da? Nu mai așteptăm și dăm redă. Frumos, am spune, dar neapărat trebuie să apăsați pe ăsta, pe salvare film, pentru că dacă îi dați salvare proiect ca, o să vă dea pe un, cum să spun eu, în loc de Windows Media Player, o să vă dea pe un alt, cum să spun eu, un alt tip de video, un alt fișier, un alt tip de video, așa. O să vedeți pe ăsta și nu o să puteți deschide niciodată videoul cu MPG. Așa că trebuie să dați salvare film și aici o să puteți dați salvare fișier Windows Media Player. Da, pentru că aici nu o să puteți da. Da, uitați, nu o să vă apară nimic. Și da, cam asta a fost cu tutorialul. O să vă arăt la final și cum să puneți acest intro înaintea videoului, da? O să mai fac un video sau nu, o să leg de videoul ăsta, episodul ăla, cum să pui intro, și o să pun un titlu de genul cum să-ți faci propriul intro gratis și cum să îl pui la videoclip. Da? Filmul deja de 8 minute și jumătate, deci da, o să vă arăt și cum să introduce și da, ne vedem în curând. Hei, salutare! Din păcate am atasat videoul și nu a mers, deci o să fac un video separat cum să lipești un video de celălalt. Și da, îmi cer scuze. O să fac un alt video, dar cam asta a fost. Eu am fost SkyDriver și noi ne vedem data viitoare. Pa!